Salutare toată lumea, numele meu este Rare și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. De data aceasta jucăm pe un server și joc minigame-ul Lucky Block Wars. Probabil o să las serverul și în descriere dacă nu mi uit. Și în acest minigame trebuie să spargi niște spongiuri care țin locul unui Lucky Block și în aceste sponjuri poți să-ți dea lucruri bune sau capcane. Depinde. Sunt și niște capcane reale sau așa. Și eu zic că mi-mi place așa minigame și cred că o să vă placă și vouă. Deci să începem. Ok, mi-a dat pe insula asta. Oh, arc și săgeți. Power. Bun. Ia să vedem cum trage arcul ăsta. Ce? Wow! Ce? Uitați, când tragi cu arcul, le explodează blocurile. Vedeți? Ei, să nu mai pierdem vremea, să... Fugim. Ne prinde slime. Așa, ce avem pe aici? Nimic? Da, și probabil voi face alte mini-uri, cum ar fi Survivor Games, The Bridges și Block Party. Mă pentru lagul de lambda. Au. Așa, facem aici așa, punem asta, arcul îl punem pe 1. Așa, și punem aici așa și la prietenului nostru. Sper că nu să vină către noi ăla. Oare le-au dat la locurile? Ce era să cad aici? Bine că n-am căzut. Ok, să facem un poduleț așa. Și să sperăm că prietenul nostru nu are sabie. Dacă are sabie, suntem morți. Cum s-ar spune. Oh, bine, dai! Un diamond? Aceste găini, dacă le omori, da diamond. Ceea ce este foarte bine. Uite, dat un diamond. Oh, dacă nu e sau nu l-a dat? Nu l-a dat. Ok, o să încerc să trag cu arcul un bloc la diamond. Dacă se sparge, pentru că vreau să-l sparg. Uite că nu s-a spart. Mai bine nu trag. Mor. Urât. Așa. Urât. Așa. Așa urcăm aici. Sare. Așa. Aia e insula. Mă voi duce pe ea.
vreau să facem aia. Eu nu sunt prea bun la PvP, deci să nu aveți mari așteptări de la mine. Pentru că, sincer, sunt varză la PvP. Aoleu, unde mă duc eu? Aici cobblestone, diamond, iron. Să sperăm că ne ajung resursele astea pe care le avem să ne ducem pe insula lui Am. Să-l omorâm. Ok. Nu voi încerca să fac saltul ăla. Pentru că dacă voi o să mă risc. Bun. LOL. Interneco. Nimic. LOL. Ce mai troll? LOL, ce mai troll? Ok. Eu zic să aici deocamdată să-mi iau niște după ce eu îmi fac ăștia să fac o sabie, dar nu am bețe. Și asta va fi cam greu dacă nu am bețe. O să mai iau de aici niște dări pentru ca să pot ajunge la insula ăluia. Oare e cineva în spawn? Nu știu, dar prima asta știu că nu e la spawn. Nu știu, eu mă voi duce în spawn. Chiar dacă nu am nimic pe mine. Noob la mi se pare mie sau e o găină de diamond. Deci o piață de diamond. Vreau să o omor. Da, a dropat diamond. Deci nu e ceva? Ce fratele meu, toți au murit. Serios. Duce repede în spawn, ca să nu vadă nimic. Bun. Cred că ceilalți sunt full. Mă voi urca aici sus, poate aici sus, poate este ceva interesant. Nu, speriat. Nimic. Aoleu, mor. Fac, fratele meu. Metele unui zombie. Pentru că chiar eu să dau cu ce să fac. De diamant. De viața. O bloc. Aoleu, cine a făcut fratele meu? Mor. Da, clar să mor.
mă. Ah! Ok. Cam atât și cu acest episod. Nu uitați de like și share.